Oricum nu se aude, mă. E muzică. Ai consumat... Spune. Deci ai avut atunci, le-ai venit cu trupa din Belgia. Bă, n-auzi că nu se aude oricum. Valentine. Da, spune orice ar fi eu plătesc. Deci total ai 1 milion. Îl vedeți pe cel mai tare om de afaceri din România. Se ocupă cu trafic de droguri și stupefiante. Deci, pentru bunăstare și spor în afaceri. O, bă, că înregistrez peste ce am tras pe ăștia. Da? N-am mai avut de mult de o femeie. Urcă pe mine. După mine a venit, de? Da? După mine. Nu mă plângi. Ce mă? Dă-i un pachet de Mă, tu ți-ai iubit copiii, mă? Ce copii să iubească? Și de unde se-ai strângă? Din podul ăla, din vrejme? De unde se ia? Plânge, mă. Plânge. Frumos, dar cu fața e în renovare, știu eu. Ha? Ce ai, mă? Ce ai? Dragi mohernowe. Ce număr de matriculare?